Vreau să vă întreb cum se face că 23 de ani de stat la Paris și nu aveți accent, vorbiți limba română, probabil la fel ca în momentul în care ați plecat. Sunt alți conaționali de noștri, pleacă astăzi, vin mâine și au accent. Pentru două motive. Una, pentru că am continuat să frecventez comunitatea românească, deci am menținut relații cu oameni, cu asociații, cu așa mai departe. La un moment dat făceam parte dintr-un comitet eparhial al Bisericii Jean de Beauvais la Paris. Deci am avut contacte cu asta. Și doi, pentru că de câțiva ani sunt profesor de limba română la Institutul Cultural din Paris și deci trebuie să învăț pe francezi să învețe să vorbească românește. Deci trebuie să fiu foarte atent la accentul meu, pentru că altfel ei învață prost. Și rămânând pe limba română, cum găsiți vatra pe care ați fondat-o în comparație cu vatra de astăzi și cu tentativa unei grupări din redacția Vetrei de a face așa numita vatra veche? Comparația între cele două vetre, deci vatra de pe vremea când lucram în redacție și vatra oficială, aceea singura care este vatra, se poate face ținând seama și de o perioadă de tranziție. Vatra aceasta este mai literară decât era vatra la care lucram eu. Dar literară, asta nu înseamnă ceva negativ. Înseamnă că s-a orientat într-o direcție care a transformat-o într-o revistă foarte bine cotată pe piața literară în România și care are o calitate indiscutabilă. Dacă aș fi fost eu în redacție, aș fi încercat să mențin totuși anumite elemente din vechea structură care mi se păreau interesante și mai puțin literare, sociale mai ales. În ce privește această revistă, care nu știu precis dacă este numai pe internet sau este și tipărită, care se numește Vatra Veche, am încercat să explic domnului Băciuț că nu are niciun fel de competență să se declare continuatorul respectivului proiect, în sensul purificării proiectului revenit de la un proiect anterior. El este cel mult unul dintre cei care a participat la structurarea profilului acelei reviste și atât. Bun, deci, trebuie să ne oprim aici. Vă mulțumesc pentru prezență. Nu încheiem înainte de a le spune telespectatorilor că pe 15 iunie lansați la Târgu Mureș primul volum integral de poezie bilingv român-maghiar, Utopia, la ora 19 la Universitatea de Artă Teatrală. Exact. Și tot în încheiere vreau să citez, cu permisiunea dumneavoastră, un text pe care l-am găsit pe blogul lui Dan Kulcher. Chestiunea urgentă nu este de a alege între democrație și dictatură, ci de a realiza că democrația de paradă, simulacrul de democrație, sunt alte fețe fardate ale măștii, ale terorii, ale dictatorii. Până luni, numai bine!